așa, uite, vezi că fix e. Nici nu iei. Cum să nu călăvești? Prea întuneric, prea pe întuneric. Cu mașina acolo, omul. Îmi prinde pe Mă lăvești. Aici, știi cum vine lumina din... Da. De asta că să-și aduci poza lui, nu mai pozezi și nu îi pui pe calculator, că ei nu văd. Cum? Că ne-am data trecută tot pe internet. Da, da, ai? O văzut primarul. Vrei domnul Căsac. Am avut. Așa mă că primarul. Vezi? Vine soarele. Uite mai încolo.